Salut, sunt Zeu și bine v-am găsit la un nou video. În video ăsta vă voi arăta cum să bagi hack rubii nefrite, nedetectabil. Bine, hai să intrăm. Aici în Cleo avem ce trebuie să băgăm pentru SAMP. Intrăm în SAMP. Asta e SAMP-ul. Și aici am băgat direct, nu am cum să mă bag, că am băgat odată, doar ce am băgat. Așa, băgăm odată aici. Ieșind de aici, copiem astea frumos, le băgăm direct în folderul SAMP. Și cam asta e, hai să vă arăt hack-ul pe rubii nefrite. Voi intra cu un alt nume. Bineînțeles, nu vreau să-mi iau bani pe contul meu. Intrăm cu numele boss, rubii nefrite. Să învăț cum să folosi hack-ul. O să apară așa, așa o să apară. Dacă aveți și moduri sau asta, o să vă apară așa. Dacă nu aveți nimic, tot așa. Punem o parolă random, să vedem ce o să iasă. Da, se pare că acest nume e luat. Da, hai să încercăm cu alt nume. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2. Hai așa, să vedem. Sper să nu fie luat. Și da, nu o să vă las link de la hack. Dacă vreți hack-ul, trebuie să fiți abonați. Dați un la video. Mă contactați pe Skype, Facebook și vă dau hack-ul. Dacă nu știți să băgați, vă învăț eu. Dar v-am arătat, în mare parte nu trebuie băgat. Trebuie să instalați Cleo, o să vă dați link și de la Cleo. Și hai să vă arăt hack-ul. O să stăm puțin la înregistrare. Da, acesta e un email care nu mai îmi trebuie. Adică nu mai am acces la el. Stăm puțin la tutorial și vă arăt hack-ul. Sper că mi-a luat captura joc. Da, sper că mi-a luat captura joc. Dacă nu mi-a luat captura joc, îmi cer scuze pentru asta. Da, mi-a luat captura joc. Hai că ne uităm la tutorial. În hack-ul ăsta puteți face bani foarte ușor. Aveți mai multe comenzi, nu e detectabil. Dacă vi luați, vă asumați un risc. Puteți face mai multe, aveți mai multe comenzi. O să vă învăț care sunt comenzile detectabile. Sunt și niște comenzi detectabile la hack. Unele nu sunt. De admin sunt detectabile, deci o să vă las kick. Eventual un ban. Și da, ne-a spawnat random. Bine, hai, suntem aici, da? Deci prima dată, ca să ne teleportăm la un tempo sau alte de-astea, trebuie să dăm așa. Punem un tempo job. Să zicem, eu vreau să fac jobul track. Și dau. Hai să ne ducem mai departe, să nu ne luăm bani direct, să apucăm să arătăm. O să arăt și comanda. Să ne bam așa. Și scriu GP și m-am teleportat. Deci am ajuns la checkpoint. Hai să luăm jet job orc. Hai să mergem la checkpoint, să luăm tirul. Da, m-a călcat și băiatul ăsta. Și o să vă mai fac video cu hack-uri, dacă vreți pentru rubii nefrite sau alte server ce vreți voi Buget. Acesta merge și pe Buget, dar nu știu dacă e detectabil pe rubii nefrite, sunt sigur. L-am încercat și eu pe alte conturi. Da. Luăm tura de skill 1.
Da, băiatul ăsta are ceva cu mine. Trebuie să așteptăm un timp, nu putem să dăm direct să luăm bani sau... Avem un timp de așteptat să nu ajungem prea repede, gen. Făcut pentru cheatori. Să ducem undeva unde să nu ne vadă player să ne reporteze sau... Că puteți să vă luați bandă la report dacă vă văd player că faceți aceasta sau vă reportați. Încercați să fiți singuri când faceți asta. Că adminii nu se uită așa pe voi. Aiurea. Au reportul, hai să uite. Comanda să-mi dispară gen direct. Asta mai mă duc eu la ce, păi dau FP și a dispărut. Mai dăm o dată FP și putem să luăm fără să ne ducem înapoi. Și ne apare remorca. Da, și așa faci bani, gen, aștept puțin timp, nu stai că trebuie. Trece un gabăr pe lângă mine. Bine, hai să vă arăt alte funcții ale hack-ului. CTRL. Dă nos CTRL. Vedeți, a dat nos. Punct repară. Uite o reparare. Adică pe punct reparați, dar pe rubine frite nu puteți decât să reparați așa. Ca să reparați ca lumea mașina, trebuie să vă dați jos, să țineți punctul apăsat, să urcați iară mașina cu punctul apăsat. Așa, ce comerț mai are? Hai să mai dăm o dată. FP. Ia, putem acum, da, am putut. Hai să vă arăt ce comerț mai are acest hack. Da, hai să mergem la Race Arena. PS Race Arena. Putem să dăm race? Da, nu putem. Hai să vă arăt și la Race Arena. Puteți face asta, dar asta e, o să vă dea report playerii, dar eu vă arăt și funcția asta. Am nevoie de level 5, da, deci nu pot. Hai să vă arăt la altceva, la un autobuz. Uite, GPS. Nu. Îți vedeți că o să-mi iau kick, bus driver. Dăm work. Hai să luăm autobuzul și o să vă arăt cum puteți face bani și aici, dar o să vă luați kick și o să intrați în atenția adminilor. Bine, deci nu am niciun începem de acolo. Tastăm comanda RFP. Nu, RFP nu merge. RG. Uite așa, RGP, ne-a dus de la checkpoint, dar ne-a dat kick, uitați aici, admin bot, ne-a kick, boss 12, 1212. Da, deci asta a fost hack-ul pentru robine frite. Astea sunt comenzile. V-am zis că nu o să vă dau hack-ul chiar așa. Deci, ne vedem data viitoare. Eu sunt Zeus Vanțuca.